Episcopul Devei și Hunedoarei a murit din cauza complicațiilor provocate de COVID-19. Preasfințitul, care avea doar 52 de ani, era internat de săptămâna trecută la Spitalul Județean din Deva. Pentru că starea lui de sănătate s-a agravat, preotul a ajuns la terapie intensivă, unde, în urmă cu câteva zile, a fost și intubat. În această dimineață, medicii din Deva au încercat să-l transfere cu elicopterul la Târgu Mureș. Pentru că starea preotului a devenit instabilă, transferul nu s-a mai făcut, iar la scurt timp a decedat. Medicii susțin că boala i-a afectat plămânii episcopului în proporție de 85%.